Salut! Astăzi o să fac o scurtă prezentare a unei tablete destul de accesibilă ca preț, o tabletă exclusiv Tab 704. Așa arată cutia tabletei. Câteva dintre specificații avem aici. Și pe spate, tableta vine cu un procesor Cortex A9 Dual Core, 1 GB. Avem un GPU Mali 400 MP2, 512 de RAM 3, memoria internă este de 4 GB, o singură cameră frontală de 0.3, tableta vine cu Android 4.2, Wi-Fi, BG și N, display-ul este unul de 7 inch cu o rezoluție de 800 pe 400 și o baterie de 2000. În partea din stânga mai găsim accesorile care se găsesc în cutie, tableta bineînțeles, încărcătorul, cablul micro USB, cablul OTG și manualul de utilizare. Ca de obicei, țara de proveniență este din China. Haideți să vedem cum arată tableta. O să o dăm puțin deoparte. În cutie mai găsim un cablu OTG, un cablu de date și bineînțeles încărcătorul care vine cu o mufă proprietară. Mai avem și manualul de utilizare a tabletei. Cam atât în cutie. Haideți să revenim la tabletă. Arată destul de bine, destul de comod. O poți ține în mână. În partea de jos, aici este difuzorul tabletei. În partea din stânga nu avem nimic, în partea din dreapta absolut nimic, iar în partea de sus butonul de oprit-pornit, respectiv pus în standby, jack-ul pentru căști, mufa micro USB, mufa de încărcare a tabletei, tastele de volum plus-minus, slotul pentru card, iar un mic phantom pentru resetarea tabletei. Recunosc că am pornit tableta înainte și am instalat pe ea câteva aplicații ca să văd cum se mișcă. Din fabrică nu avea instalat pe ea decât Facebook, Twitter și cam atât. După cum am spus, tableta vine cu Android 4.2, 512 RAM, camera frontală este de 0.3, nu are Bluetooth, GPS, din câte văd se mișcă destul de bine. Am instalat și un mic joculeț. Haideți să vedem cum se mișcă. Din câte văd are un mic lag. Dar per total se mișcă binișor. Pentru copii cred că este perfectă sau și pentru cei care o folosesc doar pentru navigare pe net. Se aude destul de bine, se vede destul de bine. Cam atât cu jocul. Haideți să intrăm puțin pe YouTube. Unghiurile de vizualizare sunt destul de bune.
Tableta, din câte știu, suportă dongle 3G extern, are senzor de lumină, senzor de gravitație. Pe site-ul producătorului este specificat că se poate încărca și prin mufa micro USB. Eu am încercat, nu se încarcă decât prin mufa proprietară. Haideți să vedem un clip. Se aude foarte bine, cred că volumul este la maxim. Încarcă clipurile foarte repede. Este o tabletă destul de accesibilă ca preț. Singurul inconvenient probabil ar fi bateria de 2000, care bănuiesc că nu sare de autonomie de maxim 3 ore. Are Facebook, Twitter, inclusiv Magazine Play. Din câte am văzut și am încercat, este compatibilă cu 90% din aplicațiile din Magazine Play, mai puțin Yahoo Messenger, însă îl puteți descărca din altă parte. Eu l-am găsit și l-am instalat. Este specificat că are și senzor de luminozitate, însă eu nu l-am găsit și nu am văzut să funcționeze. Însă display-ul este destul de bun, se vede foarte bine. Cam atât despre tabletă. Repet, este o tabletă destul de accesibilă ca preț, dacă vreți să faceți cadou copiilor sau pentru dumneavoastră, pentru navigare pe net. Haideți să încercăm înainte să închei și să intrăm puțin pe net. Încarcă destul de repede. Și încă ceva, tableta vine cu suport Flash Player, deci o puteți folosi pentru TV online și multe altele. Foarte rar mai găsești o tabletă care are suport Flash Player. Cam atât a fost despre tableta exclusiv Tab 704. Sper că m-ați urmărit cu plăcere. O zi bună vă doresc!